Adaptările operelor literare clasice reprezintă întotdeauna o provocare majoră pentru industria cinematografică și de televiziune. Totuși, serialul turcesc Dudaktan Kalbe, cunoscut în România sub titlul De pe buze la inimă, a demonstrat că o capodoperă a literaturii poate fi transpusă pe micul ecran cu o profunzime emoțională remarcabilă. Bazat pe romanul omonim scris de celebrul autor Reșat Nuri Güntekin, serialul difuzat între anii 2007 și 2009 a captivat milioane de telespectatori, depășind granițele Turciei și devenind un fenomen internațional. Această producție nu este o simplă telenovelă, ci o dramă psihologică complexă, o radiografie a sufletului uman măcinat de ambiție, traume din copilărie, orgoliu și o nevoie disperată de iubire. Titlul în sine ascunde o metaforă profundă. Iubirea care rămâne doar la nivelul declarațiilor verbale, o pasiune efemeră care atinge buzele, dar eșuează tragic în a prinde rădăcini solide în inimă. Un concept care va defini destinul personajului principal masculin. Scenariul serialului este o construcție narrativă meticuloasă, care își acordă timpul necesar pentru a dezvolta un univers bogat în nuanțe și o intrigă densă. Povestea principală gravitează în jurul lui Kenan, un violonist talentat și faimos, a cărui viață aparent perfectă ascunde cicatrici emoționale adânci. Acțiunea debutează cu întoarcerea sa în orașul copilăriei, un loc pitoresc, dar încărcat de amintiri dureroase. Aici o întâlnește pe Lamia, o tânără orfană, ingenuă și plină de viață, care trăiește sub opresiunea unor rude insensibile. Intriga se complică atunci când admirația inocentă a Lamiei pentru muzica și persoana lui Kenan se transformă într-o iubire profundă și pătimașă. Scenariștii au construit cu o măiestrie rară această etapă a poveștii, subliniind contrastul izbitor dintre lumea sofisticată, dar rece a lui Kenan și universul simplu, dar autentic din punct de vedere emoțional al Lamiei. Relația lor debutează sub auspiciile unui romantism aproape idilic, însă este rapid otrăvită de demonii interiori ai bărbatului. Orbit de ambiția sa profesională și de dorința de a-și consolida un statut social intangibil, Kenan alege să o abandoneze pe Lamia, în ciuda sentimentelor reale pe care le nutrește pentru ea. Evoluția narrativă atinge un punct culminant dramatic atunci când Kenan alege o căsătorie de conveniență cu Cavidan, o femeie influentă și bogată. Decizia este motivată exclusiv de interese materiale și de prestigiu. În acest moment, scenariul capătă accente de tragedie clasică. Lamia, rămasă singură, descoperă că poartă în pântece copilul lui Kenan. Din acest punct, povestea transcende ideea iubirii trădate, devenind o cronică a supraviețuirii, a sacrificiului matern și a maturizării forțate. Odată cu intrarea în prim plan a lui Cemil, un personaj inițial obscur și aparent antagonic, dinamica se schimbă radical. Căsătoria de conveniență dintre Lamia și Cemil, menită inițial să salveze onoarea tinerei, devine terenul pe care se va clădi una dintre cele mai neașteptate și profunde povești de dragoste. Intriga este astfel structurată încât menține spectatorul într-o tensiune constantă, alternând momentele de speranță cu cele de deznădejde absolută. Totul culminează într-un final care pedepsește orgoliul și răsplătește devotamentul, lăsând în urmă un gust dulce amărui, specific marilor drame rusești sau anatoliene. Analiza personajului Kenan dezvăluie o complexitate psihologică fascinantă. El nu este un ticălos bidimensional, ci un artist torturat, o victimă a propriului trecut. Sărăcia cruntă și umilințele suferite în copilărie l-au transformat într-un adult terifiat de vulnerabilitate. Vioara sa, instrumentul prin care își exprimă genialitatea, este în același timp scutul său împotriva lumii. Parcursul său reprezintă în esență o involuție emoțională urmată de o trezire târzie. Kenan este definit de un hibris tragic. El crede în mod eronat că succesul și statutul social îi pot oferi imunitate în fața suferinței. Relația sa cu Lamia reprezintă singura lui șansă la o fericire autentică. Dar frica de a nu fi tras înapoi în mediocritate îl face să calce în picioare exact sentimentul care l-ar fi putut salva. Pe parcursul episoadelor, spectatorul asistă la dezintegrarea sa lentă, căsnicia lipsită de iubire și realizarea ulterioară a greșelii colosale pe care a făcut-o îl transformă într-o umbră a bărbatului mândru de la început. Kenan învață prea târziu că nicio simfonie aplaudată pe marile scene ale lumii nu poate acoperi tăcerea asurzitoare a unei inimi goale.
Regretul său devine un leitmotiv al serialului, o agonie continuă care îl consumă până în ultimul moment. Prin contrast, Lamia reprezintă lumina, reziliența și transformarea autentică. Evoluția ei este inima și sufletul întregii producții. Inițial, scenariul ne prezintă o copilă naivă, o cenușăreasă modernă care găsește refugiu în visare și în admirația pentru un idol de neatins. Însă, odată cu trădarea lui Kenan și apariția sarcinii, Lamia este forțată să renunțe la iluzii și să înfrunte realitatea brutală. Transformarea ei dintr-o victimă pasivă într-o mamă leoaică este detaliată cu o empatie extraordinară. Ea învață să își apere copilul, să își construiască propria independență și, cel mai important, să își recalibreze înțelegerea asupra iubirii. Dacă dragostea pentru Kenan a fost o pasiune oarbă, distructivă și dendentă, experiența dură de viață o conduce către o formă de iubire matură, bazată pe respect, siguranță și sprijin reciproc. Demnitatea cu care suportă umilințele societății și refuzul de a se lăsa distrusă de circumstanțe o transformă dintr-un personaj vulnerabil într-un simbol al puterii feminine. Această metamorfoză este esențială pentru mesajul poveștii. Adevărata forță nu vine din statutul social, ci din tăria caracterului și puritatea sufletului. Cemil este fără îndoială personajul cu cel mai spectaculos și surprinzător arc narrativ. La începutul serialului, el este prezentat ca un bărbat cinic și distant, un membru al aristocrației decăzute, prizonier al propriilor demoni și vicii. Este adesea perceput ca fiind periculos sau cel puțin imprevizibil. Cu toate acestea, interacțiunea sa cu Lamia aduce la suprafață o cu totul altă fațetă a personalității sale. Evoluția lui Cemil este povestea unei izbăviri prin iubire necondiționată. El vede în Lamia nu doar o femeie rănită, ci o ființă care merită protejată cu prețul propriei sale vieți. Decizia lui de a o lua de soție pentru a-i oferi un nume copilului ei, suportând inițial răceala și respingerea fetei, demonstrează o profunzime a sentimentelor care le clipsează categoric pe Kenan. Prin răbdare, respect și un devotament absolut, Cemil reușește să vindece inima frântă a Lamiei. El demonstrează că dragostea adevărată nu este un foc de paie care arde rapid, ci o flacără constantă care încălzește și vindecă. Transformarea sa dintr-un individ egoist într-un stâlp de susținere și un tată iubitor oferă serialului o balanță morală perfectă. Dincolo de triunghiul amoros și de dramele individuale, Dudaktan Kalbe transmite un mesaj educativ extrem de puternic și atemporal. Serialul este o critică subtilă, dar fermă la adresa societății contemporane, care tinde să valorifice mai mult succesul material și aparențele decât valorile spirituale. Povestea ne învață că deciziile luate din frică, orgoliu sau ambiție socială au un cost emoțional devastator, adesea ireversibil. Mai mult, producția subliniază importanța asumării responsabilității pentru propriile fapte. Fiecare personaj este obligat, mai devreme sau mai târziu, să se confrunte cu consecințele alegerilor sale. Destinul tragic al lui Kenan servește drept avertisment împotriva trufiei, arătând că succesul profesional nu poate compensa falimentul moral. Pe de altă parte, povestea Lamiei și a lui Cemil promovează ideea că traumele pot fi depășite și că a doua șansă la fericire este posibilă doar atunci când iubirea este dublată de onestitate, respect și compasiune. Este o lecție profundă despre maturizare emoțională, despre capacitatea de a ierta și despre forța regeneratoare a sentimentelor sincere. Culisele acestui serial ascund detalii fascinante care contribuie la înțelegerea succesului său masiv. Atmosfera vizuală a serialului, filmat în locații de o frumusețe melancolică, precum pitoreasca insulă Büyükada din Marea Marmara, a fost o alegere deliberată a echipei de producție pentru a reflecta stările sufletești ale personajelor. Străzile înguste, conacele vechi cu arhitectură nostalgică și marea mereu prezentă în fundal au funcționat ca un personaj tăcut, amplificând dramatismul fiecărei scene. Un alt element crucial din culise a fost muzica extraordinară compusă de talentatul Toygar Işıklı. Coloana sonoră a fost atât de apreciată încât a devenit un succes independent. Muzica de vioară, sfâșietoare și pasională a fost compusă pentru a exprima tot ceea ce Kenan nu putea rosti prin cuvinte. Fiecare temă muzicală a fost gândită special pentru a sublinia durerea, speranța sau resemnarea personajelor, transformând vizionarea într-o experiență senzorială completă.
Actorii care au dat viață acestor personaje iconice au vorbit de-a lungul timpului în diverse interviuri despre greutatea și responsabilitatea interpretării lor. Burak Hakkı, actorul care l-a interpretat magistral pe Kenan, a declarat în repetate rânduri că acest rol i-a testat limitele profesionale. Pentru a oferi credibilitate personajului său, Hakkı a urmat luni întregi lecții intensive de vioară. El a dorit ca postura sa, mișcarea arcușului și mimica feței în momentele interpretării muzicale să fie perfect autentice. Actorul a recunoscut că Kenan l-a epuizat emoțional, deoarece a trebuit să acceseze zone foarte întunecate ale psihicului uman pentru a înțelege și reda lupta interioară a unui om care se autodistruge. Hakkı a povestit cum publicul din Turcia era atât de implicat în poveste, încât era adesea oprit pe stradă și certat de oameni pentru deciziile luate de personajul său, un semn incontestabil al forței interpretării sale. Aslı Tandoğan, interpreta Lamia'i, a adus pe ecran o vulnerabilitate și o forță extraordinare. În interviurile sale, actrița a subliniat că procesul de a o interpreta pe Lamia a fost o călătorie interioară profundă. Ea a declarat că a iubit parcursul personajului ei, de la fata visătoare la femeia puternică, menționând că a trebuit să plângă enorm la filmări. Uneori a avut reale dificultăți în a ieși din starea de tristețe apăsătoare pe care o cereau scenele. Tandoğan a apreciat în mod special felul în care scenariștii nu au lăsat-o pe Lamia să rămână o simplă victimă, ci i-au oferit o voce și o demnitate rar întâlnite în telenovelele acelei perioade. Chimia dintre ea și actorii principali, precum și dedicarea pentru fiecare detaliu al suferinței și eliberării Lamiei, au transformat rolul într-unul definitoriu pentru cariera sa. Yiğit Özşener, actorul care l-a adus pe ecran pe complexul Cemil, a oferit la rândul său perspective interesante asupra muncii sale din culise. Cunoscut pentru abilitatea de a interpreta personaje cu multe straturi, Özşener a privit rolul lui Cemil ca pe o provocare de a umaniza un om care putea fi ușor detestat la început. El a declarat în interviuri că a lucrat intens la limbajul corpului și la privirea lui Cemil pentru a trăda sentimentele ascunse pe care acesta nu voia să le expună lumii. Actorul a explorat temele vinovăției și ale răscumpărării, menționând că transformarea lui Cemil a fost lentă și construită pe mici detalii de interacțiune cu Lamia. Modul în care Özşener a dozat emoția personajului a făcut ca tranziția acestuia spre statutul de erou romantic și salvator să pară incredibil de naturală și cucerind definitiv inimile publicului. În concluzie, analiza amplă a serialului Dudaktan Kalbe demonstrează că această producție transcende statutul de simplu divertisment televizat. Prin adaptarea inteligentă a unei capodopere literare, prin crearea unor personaje tridimensionale, măcinate de conflicte interioare profunde și susținute de interpretări actoricești memorabile, serialul a lăsat o amprentă de neșters în istoria televiziunii. Mesajul său despre prețul uriaș al orgoliului și despre forța vindecătoare a iubirii adevărate continuă să rezoneze cu spectatorii de pretutindeni. Detaliile meticuloase din culise, de la coloana sonoră de excepție până la pregătirea intensă a actorilor, dovedesc dedicarea totală a întregii echipe. Povestea lui Kenan, a Lamiei și a lui Cemil rămâne un studiu fascinant al naturii umane, o simfonie vizuală și emoțională despre tot ceea ce ne face fragili, dar și despre ceea ce ne oferă puterea de a merge mai departe.